toată lumea, sunt Andrei, sunt astăzi aici, Crăciunii și lui prietenul meu. Gata, i-am zis. Eu sunt pe contul meu, nu o să filmez asta, rog, poți în România 1, 2, toate mică. Deci, nu s-a văzut pe bătine. Mihai, Alex, Ataie, Dani, Atal, Catherine, mă rog. Că asta nu pică. Până să zici dacă mă unim să scap pe matrie. Să vezi mie aici, nu ești de Brawl Stars? Da, am uitat deloc. Nu uitați de să dați like și să vă abonați. O să postez cam de 3 ori în fiecare zi, așa. Uite proclamul. Exact când am descris. Pac, pac, pac. Băi, iau pe... Mamă, mai 52 HP, nici nu mă dă HP. Fac. Leon. Acum suntem pe o lume plin de handicapați care stau numai pe noi, logic. Logic, bă, că stau numai pe noi. Și nu vă fac păcăi, dar trebuie să mă omoară pe Brawl. Deci, da, să nu vă spărați pe mine. Șterge 5 jurături care cred. Șterge bani jurătura. Scuze, sunt un pic rășit, am coronavirus. Mulțumesc. Corona. Vorbim de corona e peste tot. Corona fac. Suga. Iași, pacă nu mai cu.
Mă